Iau, ce fa băieți și bine ați venit la un nou mega pack opening pe canal. Cele mai bune prețuri pentru FIFA Coins le găsești pe fifacoin.com și ai parte de o extra reducere dacă folosești codul OVI la checkout. Și dacă vrei să cumperi articole sportive, casual și lifestyle de cea mai bună calitate, argol.com/ro, linkul este în descriere, ai acolo 10% reducere cu codul OVI la checkout. Începem finuț elegant cu câteva premii din FUT Champions. Nu uita să apeși și tu butonul de like dacă îți plac pack opening-urile pe canal. Hai să vedem primul. Cristiano, un siu, vine la noi. Nu vine, vine Rodri de 88. Zicem să rămână și trecem mai departe. Deschidem un FUT Champions și după aia un Rare Gold Players. Pam, pam, una, una. Apropo, astăzi avem 25 de tokeni. Wow, care se duc în acel pachet incredibil. 85 plus cu 20 de jucători în el. Mamă, sita, o nebunie. Vine Sergio Busquets, slab picul de acolo. 85-ul ăla. Hai, mergem pe FUT Champions. Oh-ho-ho! Siu! A venit tati! Cristiano Ronaldo! A venit, mă, nebunul la noi. A venit tati Cristiano. 91. Era vreo 300 de cara lansarea, cum vreau, 130-140. Nu e cel mai scump, dar e Cristiano Ronaldo, e unul dintre goaturile din fotbal. Apropo, pentru cei care mă întrebau, de fapt nu, a fost o persoană, cred că este nouă în Ultimate Team și zicea, Oviță, de ce te mai uiți la preț, cu cât se vinde, dacă este untradeable, doar ca să văd care ar fi valoarea unui jucător, nu poți să-l vinzi, dacă e untradeable 100% nu ai cum să îl vinzi. Asta ca să clarific ceva pentru începători, nu e o metodă specială să-l vinzi. Hai să luăm pe Cristiano și continuăm cu unul din 4, 84 plus, a plecat la băieți, un 87, Canales, să rămână mai departe. Ce ne vine? Ce vine la băieți? Vine un Vlahovic, fii atent, bun acest Vlahovic pentru Fodor, 88, 91, 88. Bro, au fost ăștia din FUT Champions. Tancone! Și încă unul. Te aștepți din când în când să mai vină și așa ceva. De Champions-ul bun, 84 plus, foarte slab din păcate. Uite, Champions-ul continuă cu un 87. Fabulos chiar. Wow, 88, 87, 88, 91. Superbe. Un 87 aici, 85, 84. Ăstea 84 plus n-au rupt gura târgului. Felipe! Vino la băieți. Bun, 60-70 de K acolo. Dacă se califică în fața celor de la CFR, bam, ia și mai mult. La store ce mai avem aici? Pregătit pentru băieți. Jumbo, Ultimate, Premium, Ultimate. Ho-ho-ho-ho. Hai să dăm frumos în toate. Începem cu Jumbo Premium Gold Pack. O guriță de cafeluță. Nemția, CB, Tac 67. Asta e o viță, nu poți să ai noroc mereu, abia aștept să văd pachetele de 85 plus. Mamă, mamă, să te ții ce să fie acolo. Să te ții ce să fie acolo. Pleacă Ultimate Pack. Un Ultimate Pack care aduce Portugalia. Rubensito! Vezi că a fost top pack opening-ul ăsta. A fost top. Foarte bun. Premium, Ultimate. Hai să dăm într-un premium. Hai cu un siu. Portugal. No, o să fie Spania portar, 88 parcă, nu? Sau 87, Soria. David Soria, ok, nu-i rău. Acel 87, probabil pe la... Pachetul face 10, pe la 40-50 de K. Hai să dăm un Ultimate Pack. Pleacă și Ultimate Pack-ul și ne aduce, un inform. Spania tot portar, nu, mijlocaș de Canales. Ok, 87, Canales. Mai facem de acolo câțiva bănuți. Să fie bineveniți. Duplicates ăștia? Oh, și un Ruben, bro, a fost bun. Vezi că a fost bunicel. Bun de tot chiar acest pachet. Ultimate cred că se duce poate aproape de 100 de K. Aproape. Hai cu Premium Team of the Week acum. Cristiano, haide tati. Portugalia, Olanda. Oh, Frimpong. Era scump, nu știu dacă, era 40-50 de K. Nu știu dacă mai e așa. Care în sare, stai puțin. Bro, pe la cât? 30 și cu ăștia doi 50 de K de acolo. Mai avem un Ultimate Pack înainte să dăm în acele 85 plus. Pleacă Ultimate Pack-ul, s-a dus frumos, elegant. Pam! Vine Franța. Ce de mengolo!
A fost bune premiile. N-am ce să zic. A fost bune. A fost bune, se zice pe la un 40.000. Bun, bunicel și pachetul ăsta pe la 60-70 de mii de coins. Bunicel de tot. Haideți să mergem acum să trimitem tokenii, băieți. Foarte. Avem și un, stai cam, n-am preview. Hai să mergem la Squad Building Challenges și avem acele pachete de 85 plus. Ia uite-le. Nu l-am salvat, nu te cred. Swap, stai că trebuie să fie aici. Sau l-am făcut de... Băi, nu cred că l-am făcut. Hai mă, Oviț, 85. Uite-l, mă. 2X 85 plus X10. Hai să băgăm tokenii frumos. Tiki-taka Barcelona și deschidem aceste... Unde sunt? Hai mă, că sunt. Deci trebuie în primul ar trebui să fie pe la 9. Noi avem un total de 25. La limită am fost la limită. Am calculat perfect acolo. A plecat primul, primim și 100 de coins. Bineînțeles, o să ne îmbogățim din acea sutică. Următorul, câți vrea aici? 8. Low high. Și am plecat. 1, 2, 3, 4. Cum ar fi un Bobby Firmino să pice, mamă, e cel mai tank din noul promo. Sau un Icon. Să vedem un Icon din 85 plus. Și mai frumos, dar Icon bun. Icon bun, ăla ar vrea să vedem. Pleacă și ultimul, tati. Bam, low high. Ultimii, nu mai avem ce să mai luăm de ei. După asta s-au dus toți 25. Aș fi vrut să deschid și un Prime Icon Player Pick, dar nu mi-a ieșit combinația pe contul ăsta. 25 am avut doar. Cred că am folosit restul de tokenul la început pentru acel Future Stars Guaranteed și 81 plus cu 11 în el. Completat, băieții, bam, 2X, 85 plus, X10, Rare Players Pack. Deci avem 20 de jucători, 85 plus, mamă mămică să te ții. Deci avem două la store. Da. Haide, pleacă, primul, 85 plus, trebuie să fie special ceva, trebuie să fie. Doar inform, ok? Spania, portar, Soria, haide cu gold frumos, hai cu gold frumos. Hai să vină gol frumos. High rated, trebuie să fie ceva. Băi, nu cred că a venit Felipe Anderson din nou. David Soria, Arnold, Trapp, Vini, Jordi. Fii atent ce a dat, hai să calculăm puțin. Deci a dat peste 85, a dat 2 de 86, un 87, 2 de 87. Și a dat un 88 plus Felipe Anderson. Wow, o să dăm noi redeem de pe market la băieții ăștia. Redeem din Quicksell. N-a fost rău, dar se putea mult mai bine. Se putea mult mai bine. Avem încă unul, 85 plus, care a plecat și el s-a dus tot cu un inform, de ce? Franța, striker. Vine șoricelul Ben Yedder a venit. 88 la rating și ascunde oare ceva frumos? Felipe, iar bro, nu cred. Nu te cred. 88 Ben Yedder. No, vezi că ăsta e bun. Ăsta a fost pachet bun. Deci am avut așa. Un 86, am avut 2 de 87, un 89, un 90, 88, 87 și Felipe Anderson. Bro, dar Felipe de 3 ori, nu pot să te cred, a picat de 3 ori. Deci vezi, cam așa ar arăta un pachet de 20 de jucători, 85 plus. Lăsați și voi în comentariu și spuneți-mi dacă vi se pare că a fost bunicel, bun, slăbuț, mediu. Cum vi s-au părut aceste două pachetele? Oricum a venit Siu la început, Cristi. Am avut ceva noroc în acele premii din FUT Champions. Chiar foarte bine a dat acolo.